Bine te-am găsit la Zoe. Suntem la episodul 5 și ne dorim să cunoaștem cât mai multe experiențe despre Dumnezeu. Până acum am vorbit despre cum Dumnezeu se află în viața noastră, cum acționează El, cum îl vedem și astfel o am alături de mine acum pe Ciolacu Larisa, studentă la Pedagogia Învățământului Primar și Preșcolar, anul 1. Larisa, bine ai venit! Mulțumesc frumos pentru că m-ai invitat. Larisa, ca și primă întrebare, ce cu siguranță îi frământă pe toți creștinii în prezent, eu unul aș vrea să știu care a fost momentul în care l-ai simțit pe Dumnezeu extrem de aproape de tine. Care a fost momentul în care parcă pur și simplu părea tangibil. Nu-l mai simțeai, așa cum am vorbit în podcastul anterior cu Ruben Călin, de departe, ci un Dumnezeu de aproape, prezent, acolo, lângă tine. Poți să-mi spui? O întrebare foarte bună. Eu sunt botezată de la 12 ani, Okay. dar l-am simțit pe Dumnezeu aproape acum, de curând. O să mă vulnerabilizez acum față de tine. Okay. Și o să-ți povestesc începutul celei mai frumoase, dar în același timp și provocatoare experiențe din viața mea. Experiența asta a început în 2023, în vară, înainte de clasa a 12, ca să-ți faci așa o idee. Eu am stat foarte mult acasă în perioada aia și am avut timp de Dumnezeu, am avut timp să mă gândesc mai mult la relația mea cu El, să studiez și să-mi dau seama că, nu prea sunt bine cum sunt și oamenii pe care aveam lângă mine și la care țineam, îi iubeam, mi-am dat seama că nu mai sunt potriviți, nu mai mă ajută să cresc. Te depărtau de Dumnezeu într-un fel. Da. Și am început să mă rog și m-a rugat toată vara: Doamne, ajută-mă să cunosc voia Ta cu privire la treaba asta și în același timp nu doar să o cunosc, ci să-mi dai și putere să o pun în aplicare, că asta e mai greu. Și m-a rugat toată vara cu speranța că poate să schimbe ceva, cu totul că știam clar că Dumnezeu nu mai vrea să am de-a face cu persoanele cu care eram atunci prietenă. Și am început clasa 12-a. Și în prima parte a clasei a 12-a, în primele săptămâni, s-a întâmplat că aveam un prieten cu care nu am mai vorbit. Și nu am mai fost prieteni. S-a întâmplat așa brusc. Și acum așteptam ca prietenii pe care eu iubeam și îi consideram foarte apropiați să mă susțină în treaba asta. Să fie aproape. Da, să fie aproape de mine, să mă înțeleagă, să empatizeze cu mine. Lucru care nu s-a întâmplat. Oamenii ăștia cu toții în același timp s-au întors împotriva mea, mi-au întors spatele și dezamăgirea pe care am simțit-o a fost dublă și din partea la prietenul cu care n-am mai vorbit, dar și din partea lor. Și era greu pentru că nu mai aveam pe nimeni și nici familia mea nu era lângă mine pentru că ei nu sunt parte din biserică și nu pot să înțeleagă atât de profund lucrurile prin care eu trec. Și în momentul ăla am rămas singură, știi? Și e momentul ăla când stai singur, îți dai seama că nu ai pe nimeni lângă tine. Și eram supărat pe Dumnezeu. Nu vedeam imaginea de ansamblu, nu-mi dădusem seama că Dumnezeu a răspuns la rugăciunea pe care am făcut-o vara trecută. Și mă rugam, plângeam, ascultam predici, încercam să mă apropii de Dumnezeu, dar simțeam că orice fac nu se poate. Nu mă puteam apropia de Dumnezeu așa cum era înainte. Și m-am auzit la un moment dat o predică de la un om din afară care spunea așa. Am înțeles două lucruri din predica aia. Primul lucru, Dumnezeu nu vrea să treci peste încercări, cum am rugat eu. Doamne, te rog, ajută-mă să trec o dată peste asta, e prea greu, nu mai pot. Dumnezeu vrea să treci prin încercare. Dacă a pus o încercare în viața ta, înseamnă că vrea să înveți ceva de acolo. Și dacă te rogi, ajută-mă să trec peste, practic nu o să înveți nimic. Și al doilea lucru pe care l-am înțeles e faptul că noi ne ducem uneori la Dumnezeu, îi spunem: Doamne, uite, astea sunt problemele mele, ți le dau ție, îngrijește de ele, eu nu mai pot. Și după aceea ce facem? După ce ne ridicăm de la rugăciune, mulțumesc, Doamne, că te îngriji de ele, acum ce să fac cu asta, totuși, cum să fac cu asta? Și făceam lucrul ăsta des. Îi spuneam lui Dumnezeu: Doamne, uite, mă confrunt cu asta, dar nu chiar îl dădeam, îl păstram tot pentru mine, mă îngrijoram de el mai târziu. Și mi-a fost greu atunci, dar m-am pus pe genunchi, plângând, cum făceam și înainte, și am spus: Doamne, Tu dacă mi-ai dat situația asta, înseamnă că trebuie să învăț ceva de aici. E greu, dar dacă Tu îmi dai certitudinea că o să fii cu mine, sunt dispus să-ți trec pe aici. Și m-aș aștepta ca lucrurile să se schimbe, dar nu s-au schimbat, au rămas la fel. Ce s-a schimbat a fost modul meu de a privi lucrurile și modul în care Dumnezeu a acționat după. Aici îți răspund la întrebare. Am văzut pe Dumnezeu foarte aproape pentru că după ce am încredințat lui toate problemele și le-am pus pe toate în fața lui, pentru că eram neputincioasă să le rezolv în niciun fel, am văzut cum Dumnezeu
începe să lucreze prin părinții mei prima dată. Acolo părinții mei s-au apropiat de Dumnezeu foarte mult, mă susțineau foarte mult și vedeau că sunt jos la pământ și nu pot să mă ridic și lucrul ăsta i-a făcut pe ei să conștientizeze că am nevoie de susținere mai mult decât oricând. Și prin experiența asta ei s-au apropiat de Dumnezeu. Și acum merg la biserică, studiază și un lucru foarte fain pentru că tatăl meu era ateu, nu credea în Dumnezeu. Dumnezeu a lucrat frumos, plus că a pus în viața mea oameni care mi-au demonstrat că prietenia există și că se poate, dar să fie persoanele potrivite. Așa l-am văzut pe Dumnezeu cel mai aproape. În momentul când te lasă să cazi atât de jos și când te ridică încât să nu te mai poți întoarce. Se întâmplă des ca noi să ne depărtăm de Dumnezeu fix în momentele astea în care ne e mai greu. Tu ai avut multe dificultăți, ai trecut prin multe din câte observ și a fost înțelept să gândești așa, să vezi provocarea, dificultatea ca pe o ocazie de a crește, de a ieși din ea, de a te dezvolta. Și uite că chiar prin astea, momentele astea mai grele, tu ai ajuns în final să fii mijlocul prin care familia ta, uite, acum merge la biserică, pentru că au vrut să te susțină, să fie lângă tine și planurile lui Dumnezeu sunt atât de frumoase, nici măcar nu ne putem imagina cum El lucrează uneori. Și asta putem vedea în experiența ta acum. Bun, Larisa, ne-ai prezentat momentul în care Dumnezeu ți-a fost foarte, foarte aproape și ai continuat să fii lângă El. Ai continuat pentru că vedem până la urmă ceva minunat în Dumnezeu toți. Ce ne face să îl vrem aproape pentru tot restul vieții. Ce ai văzut tu atât de minunat la acest Dumnezeu? De ce încă îl urmezi? De ce vrei să-l urmezi în viața aceasta? Ce te ține încă de mână cu Iisus Hristos? Era o normă care spunea așa că dacă îți dai seama că n-ai nimic în afară de Dumnezeu, înseamnă că ai tot ce trebuie. Și asta am simțit. Nu mai aveau nimic pe nimeni lângă mine și l-am avut doar pe Dumnezeu. Și mi-am dat seama că chiar e tot ce ai nevoie. Mi-am dat seama că Dumnezeu o să vreau să rămân lângă Dumnezeu pentru că am văzut că oamenii pleacă. Oamenii te pot dezamăgi, că și noi la rândul nostru dezamăgim oamenii de lângă noi. Dar Dumnezeu nu e așa. Dumnezeu nu dezamăgește, Dumnezeu iubește, necondiționat, oamenii pleacă, vin și pleacă, dar Dumnezeu rămâne. Și lucrul ăsta cred că trebuie să ne facă pe toți să conștientizăm că poate fugim după prietenii, după relații, când Dumnezeu e atât de aproape și e mai mult decât suficient. Desigur că și prieteniile avem nevoie de asta în interacțiunile intersociale și interumane, dar Dumnezeu este totul și Dumnezeu mi-a demonstrat că atunci când îl ai pe El suficient de mult, relațiile cu oamenii sunt doar un plus. Deci, într-un fel, tu ai ales să rămâi lângă Dumnezeu până la capăt, pentru că, unu, ai experimentat această iubire necondiționată a sa, despre care putem spune foarte multe. Și pe lângă asta, e ceva ce cu toții putem observa la el. Faptul că el e veșnic, la fel, nu se schimbă. E același Dumnezeu pe care îl vedem în Scriptură, acum în prezent, cu aceeași iubire necondiționată, cu aceleași promisiuni, făgăduințe făcute de noi și le așteptăm cu drag. Iar pe lângă aceste lucruri, cred că ce ai spus mai înainte ar trebui să rămână în mintea multor tineri care ne ascultă acum, faptul că chiar dacă uneori simți că familia nu e lângă tine, prieteni, partenerul de viață, oricine altcineva, simți că îi simți departe, pur și simplu. Dumnezeu e mereu acolo, non-stop, aproape de noi. El e cel care nu pleacă, cel care rămâne până totdeauna. Sunt atâtea momente în viața multor tineri, și în viața mea a fost momentul ăsta, în care atunci când îl cunosc pe Dumnezeu și cunosc cât de bun este acesta, cât de multă putere le poate oferi, cât de multă dragoste și mai ales iertare, pun zidul ăsta în față și spun,
eu nu merit iertarea aceasta. Am făcut prea multe lucruri rele și nimeni nu mă poate ierta. Eu nu pot să mă iert pe Dumnezeu. Și momentele acelea din propria experiență îți spun, chiar dacă oamenii vin lângă tine, îți spun că nu e așa, îți arată versete, vrei să îi ții departe. Tu îți menții părerea. Ce crezi că ar trebui să faci? Cum crezi că ar trebui să ajuți o persoană? Ce ar trebui să spui unui om care se gândește acum în prezent așa? Care crezi că e cea mai bună soluție pentru a elimina gândul ăsta? Nu cred că există o soluție standard pe care o dai la fiecare om și gata, funcționează sigur, pentru că toți suntem diferiți. Ce a funcționat la mine, am trecut de multe ori prin treaba asta să cred că nu merit iertarea lui Dumnezeu. Cine sunt eu și cine e Dumnezeu. Și mi-am dat seama că îl subestimăm foarte mult pe Dumnezeu. Da. În sensul că există vreun păcat prea mare ca Dumnezeu să nu-l ierte? Nu există și clar punem bariera asta pentru că noi spunem că nu îl subestimăm pe Dumnezeu, dar asta facem. Îi punem limite. Dumnezeu până aici poate și tu până nu. Și nu e adevărat. Dumnezeu poate să facă orice. Mi-am pus întrebarea sinceră, îl subestimez pe Dumnezeu. Și mi-am dat seama că asta făceam. După ce am început să conștientizez treaba asta, lucrurile s-au mai schimbat. Clar, au mai fost momente, dar mai puține. Și încă un lucru de care mi-am dat seama ulterior, dar mi-am dat seama, este că iertarea nu e despre noi și cât merităm noi să primim. Nu e despre câte am făcut noi, cât de bine ne-am cerut iertare. Nu, e despre Dumnezeu și harul lui care e destul de mare încât să ierte pe Maria Magdalena, care a căzut de 7 ori după ce și-a cerut iertare. Despre asta e. E despre harul lui Dumnezeu, nu despre tine. Că noi nu merităm niciunul dintre noi. Da. Dacă ne uităm în Sfânta Scriptură, observăm acest fenomen și la unii dintre ucenici. Când au fost chemați de Iisus, urmează-mă. Sigur că și Matei și ceilalți au avut momentul ăsta de cine sunt eu tâlharul, mai multe exemple, ca să te urmez pe tine, ca să fac lucrare cu tine. Așa facem și noi acum. Ne uităm momentul în care începem să cunoaștem adevărul și spunem, măi, cine sunt eu să predic? Cine sunt eu să ajut copiii să-L cunoască pe Dumnezeu? Cine sunt eu să răspândesc Evanghelia într-un fel sau altul, să fac misiune? Dar Dumnezeu s-a folosit de mulți oameni cu defecte și avem atâtea exemple în Sfânta Scriptură și poate face asta acum și cu noi, chiar dacă avem anumite defecte, El ne vindecă și așa cum Petru, din omul care era puțin mai recalcitrant, așa a ajuns să scrie epistole despre iubire și dragoste și noi cred că putem și noi cred că poate exista schimbarea aceasta, cu siguranță. Larisa, în final, aș vrea să te întreb, legat de iertare, vorbim de conceptul ăsta al iertării și avea foarte multe de spus. Care a fost momentul în care, și aici avem nevoie de o experiență, în care ai simțit pe deplin iertarea lui Dumnezeu? Ai experimentat-o tu? Au fost foarte multe momente și cred că toți avem multe momente. Nu îmi vine exact unul pe care să-l spun în mod direct, dar pot să spun că de multe ori am promis lui Dumnezeu că, Doamne, te rog, iartă-mă, și plângeam. Promit că nu o să mai repet lucrul ăsta. Îmi pare rău că l-am făcut și după aia iar îl făceam. Iar mă rugam, iar îl făceam. Și devenea atât de frustrant încât la un moment dat spuneam, Doamne, nici măcar nu o să mai cer iertare pentru că știu că oricum o să-l mai fac. Mi-am dat seama că eu încercam să rezolv problema singură, în puterile mele, și nu poți. Trebuie să rogi pe Dumnezeu ca, Doamne, eu nu pot, astea sunt limitele mele, ajută-mă Tu, că eu singură nu pot. Și am observat că Dumnezeu te iartă, e ca fiul risipitor. Tatăl a primit pe fiul risipitor înapoi, cu toată iubirea, fără să-i ceară nimic în schimb. Și noi ne așteptăm câteodată ca Dumnezeu să ne ceară ceva în schimb pentru iertare, dar nu e așa. Dumnezeu ne oferă iertare că ne iubește și am experimentat asta atât de multe ori, cât mi-am dat seama că de câte ori am cerut iertare lui Dumnezeu și nu m-am ținut de promisiuni, e ca și cum o relație din asta, promiți ceva, nu faci, trebuie să existe și respect. Și mi-am dat seama că nu există și am început să lucrez la treaba asta și încurajez toți oamenii să ia în serios treaba asta, pentru că Dumnezeu ne iartă, ne iartă, dar la un moment dat, dacă ne împetrim inima, nu o să mai poată, chiar dacă își mai dorește.
E foarte mare dreptate și legat de ce ai spus mai înainte, faptul că cu toții, cred că am experimentat momentele astea, faci ceva, știi că e greșit, te rogi pentru iertare și după din nou apare lucrul ăsta. Cred că cea mai bună soluție pentru asta, pe lângă ce ai spus tu, e să te gândești puțin, să meditezi la Iisus pe cruce, la jertfa de pe cruce. Lucrul ăsta face mari minuni în viața noastră. De asta e și recomandat să medităm la jertfa de pe cruce. La noi spune asta în multe dintre cărțile ei. Și în momentul în care stai și te gândești la faptul că Iisus Hristos și-a dat viața pentru ca noi să fim mântuiți, ajungi să te oprești pur și simplu. Ajungi să spui că nu se mai merită să faci lucrul ăsta, că nu vrei să mai faci. Ajungi să fii scârbit de lucrurile pe care le făceai înainte, de păcatul acela. Consider, și asta e cu siguranță fundamental pentru viața oricărui tiner creștin, consider că ca și tineri, nu, ca tineri, avem responsabilitatea de a fi exemple pentru ceilalți, de a fi lumini în lumea aceasta. Și putem face asta doar dacă eliminăm, ucidem păcatul.